găsit! Boala parodontală afectează foarte mulți români. Netratarea afecțiunii poate duce la pierderea dinților. Din fericire, astăzi există mai multe tipuri de tratamente. Cum se poate preveni, care sunt cauzele și mai ales cum se tratează, aflați din materialul următor. Tratamentul pentru boala parodontală depinde de gradul de afectare. Dacă vorbim despre o simplă gingivită, atunci ne rezumăm la un detartraj corect realizat, soluții antiseptice și, bineînțeles, utilizarea unui laser dentar care ne ajută în zilele acestea pentru un tratament mai eficient și rezultate mai bune. Dacă vorbim deja de o boală parodontală instalată, cu pungi parodontale, cu resorpție osoase, cu retracții gingivale, vorbim atunci de o parodontometrie, niște măsurători care se realizează în prima fază, urmând ca ulterior să vorbim despre un curetaj parodontal în câmp închis sau deschis, în funcție de necesitate și de diagnosticul pus de medicul stomatolog, urmând ca apoi să folosim de asemenea laserul dentar pentru sterilizare, practic pentru decontaminarea pungilor parodontale. Prevenția dentară este extrem de importantă, atât pentru prevenirea apariției bolilor parodontale, dar de asemenea pentru a preveni apariția carilor, care pot avea drept consecință pierderea dinților. În primul rând, acasă, trebuie să știm exact care sunt pașii de realizare a unei igiene corecte. Vorbim despre un periaj corect realizat, cu periuță dentară manuală sau periuță dentară electrică, urmând ca apoi să utilizăm obligatoriu ață dentară sau duș bucal. Ambele ne ajută să curățăm zonele greu accesibile periuței dentare. Vorbim despre zonele interdentare. De asemenea, apa de gură este obligatoriu a fi folosită acasă, o dată sau de două ori pe zi, în funcție de necesitate. De asemenea, pentru o prevenție așa cum trebuie ca pacientul să se prezinte în cabinetul de medicină dentară o dată la 6 luni, pentru a stabili exact dacă s-a modificat ceva, dacă a apărut vreo carie, dacă există inflamație și de asemenea să verificăm igiena și totodată să realizăm un periaj, un detartraj așa cum este recomandat.